Salutare băieți și bine v-am găsit la un nou let's play pe Metin 2 TH. Astăzi o să facem un eveniment Hide. Suntem alături de Mihai pe joc. El i-a dat premiile, o să adaug și eu de la mine încă 5 KKK. Așa să-i pun aici. Așa, deci premie 7 KKK, 2 pamflete, 3 cărți sabie o mână și 2 cărți sabie 2 mâini și 10 fasole dragon roz și TH piatră roșie. Deci va fi doar un câștigător, nu cu mai mulți câștigători. Asta e așa, la început de let's play, apoi o să vedem noi ce facem. Mergem de mânduiel, ne batem, încercăm să batem boși, nu știu, vedem noi. Așa. Așa. Aici frumos, la umbra nucului bătrân. Și mai târziu, adică mai încolo continuă azul. Mă întreabă să-i spun câte așa am fără iteme. Și acum când îi zic să spun eu, frumos locul ăsta, care e tras frumos aici, pe margine. Așa, hai să dansăm și mai puțin. Da, primul. Că mă duc cu o trișat, nu-i dăm nimic. O dat o ard. Bă, ce oameni, mă. Ia să vedem ce mai avem pe aici. Le mai dăm și noi la playeri. Hai că mai pun și 20 fasole roz. Să nu zic că apoi n-a căutat. Hai, da, început, da. Bun. Da, uite mă ce seamănă ei doi, mă. Așa, bă, ce ați mai făcut? N-am postat ieri că am avut și eu niște probleme, nu prea am avut timp să postez, dar o să reluăm, o să ne revanșăm, mai ales că a venit și weekendul. S-ar putea să punem 2 videoclipuri, nu știu sigur, o să vedem. Depinde cum ne permite și timpul. Și na, să-mi lăsați și voi în comentarii ce serii vreți să mai fac, cu ce vreți să mai filmez, pe ce Metin pe. Și vedem. S-au dat indiciile. Nu se mai zice. Bă, dar ce indicii găsește Mihaiță ăsta? Aoleu.
copac umbră egal de șer. S-a prins. Pe băiate. Hai să arătăm lui Vladu ce premiu o să fie. Pune și ăsta și ăsta. Și prea mult. Ia să vedem că mi s-a făcut lag. Da, uite, ia. Auraș a câștigat. Chiar dacă era și... E pe... Da. Le dau jumate. Și eu am văzut, da. O să-i dau și lui Poftim premiu mal. Să te bucuri de el, sper să te ajute. Hai să-i dăm și lui ceva, mă, că tot așa a căutat. Așa, îi dăm și lui 5 KKK. Așa. Păi cam atunci cu acest eveniment Hyde. Acum să vedem. Păi dacă voi nu ați fost mai rapizi, m-a luat o oră și înainte, v-am zis. Rapiditate, bă băieți, agilitate. Păi acum ce să facem? Mergem să ne batem și noi? Căutăm pe cineva care să dăm și noi un duel așa frumos, corespunzător. Da, au blocat și acum. Așa. Dar nu mă bate, mă, nu fi rău. Te rog, lasă te bate dacă... Fac. Așa, hai să mergem unde? Mergem acum unul galben să vedem dacă găsim pe cineva. Ia să vedem de cât timp filmăm. Mai avem timp să ne batem, să ne de toate, mă, băiețul. Hai să vedem dacă avem cu cine dăm și noi un duel, nu? Stați așa, revin. Așa, băieți, am revenit. Hai să vedem dacă găsim cu cine să dăm și noi un duel. Știați, level mic. Noi nu ne trebuie așa ceva. Salut. Deci pe aici nu avem cu cine văd. Mă, dar ia să încercăm noi niște boși. Că... Da, astea... Nu. Da, dacă aveam, ți-l dădeam moca, mă, trebuie să... Sau într-un semn. Nu, așa, aici. Hai să mergem și noi la... Mergem la Raxasa. Raxasa. Cum se pronunță, nu prea știu eu. Oricum. Sper să-l găsim... Da, l-a bătut.
Aoleu. O să ce vă dau. Hai, mă pun galben, mamă ce scriu și pe aici. Să-l ajutăm pe această persoană, să o ajutăm. Voi ce ați mai făcut? Ieri ce ați mai făcut? Cu ce vă mai lăudați, cu ce vă mai ocupați? E weekend, toți ne bucurăm, suntem fericiți, nu trebuie să fii triști, nu avem de ce. Stai așa să fac loc, dacă vrei. Gata. Așa. Uite-mă ce-mi dă el mie, mă. Îmi dă clare. Stai așa, frate. Mutăm ăsta, dăm și pe ăsta. Hai mă, uite-te, uite-te mă, așa. Hai bă frate, dai tot alchimia și clară și perfectă și tot. Hai, dăm doar aia bună. Și apoi vin o foară să-ți dau și apoi să mergem să ne batem cum trebuie. Așa. Granat, mi-a dat și Onyx. Onyx-ul perfect, evitare să bani pe tot. N-are pătrundere. Așa. Ok. Ia să vedem noi ce ai să-mi dai niște ianzi. Hai mă că-ți dau și ție mă. Poftim. Îți dau și ție 2 linguri, nu? 1 de timp. Așa, hai să vină omul ăla care te-și dau. Ia să vedem dacă care e. Așa. Ia să mai. Ok. Ia să-i dăm și noi alchimia, dacă spune că e el. Sper să nu ne luăm țeapă sau ceva. Da, mă, dau și ție, stai așa. 20 ca cabri. Ia de aici. Ia de aici. 20. Așa, ia. Mamă, ce ai mă băiatră? Ai nervi? Trebuie să mă dau așa pe inamic. Da. Așa. Nu. Da, frate, să-i dau lui ăsta micul alchimia, da? Hai. Uite că face duel. Haide, așa, iau toată. Aici mi-a dat și la jad? Dar nu cred că mi-a dat la granat. Oricum îi dăm și ce avem la jad, nu e problemă că... Asta eu să mă uit. Da, ia de aici. Și asta. Așa. Cred că am terminat. Hai, deșert. Mergem și noi deșert, dăm... Stai să... Ia să vedem dacă mai trebuie să mai vedem ceva, dar nu cred că i-am dat tot, nu? Granatul ne l-am dat așa. Vedeți, mă, trebuie să mai verific. Uite și Onyx-ul, vedeți ce face.
Da. Mamă, acum, nu știu, dar nu mi-a scris ce. Așa că să aici, nu. Așa. Aoleu, de ce ai făcut această greșeală? Hai să mergem să dăm un set frumos. Am răcit și eu, adică era răcit, da. Asta nu se pune. Ia, poate, dă-o risipă. Hai, dă-mi risipă, mă, fie băiat bun și dă-mi risipă. Dă-mă o risipă. Nu vrea. Dezactivăm și spune să moare. Așa. Așa. Ia, hai să dăm un set de 5. Dacă vrea, normal. Ok, hai că vrea. A acceptat. Dezactivăm ăsta. Ok, frate. Punem safirul de var. Încercăm cu pumnalele de level 30. Da, băi. Nu mai avem ape. Dăm de astea. Chemăm și noi petul. Hai să încercăm ea. Ha. Ia să vedem. Hai că e bine. Atât. Așa, hai 1-0. O să-i las mesaj pe Skype și o să-i spun că o să vă anunț și de Ox dacă vor fi, dar oricum anunță Kenny dacă e ceva să facă un eveniment, sunt anunțate toate pe server, se anunță dinainte, dar nu le face acum, intră și zice că a dat drumul la Ox. Aoleu. Cum frate? Aoleu. Oh, m-a arătat tot. Chiar arăta, mă. Bă, frate. Nu. Tezi eu ca ninja de el, ca mental. Deci nu vă mai gândiți numai la voi, mă băieți, mă gândiți la persoana care dați eu. Și persoana aia ratează doar ce. Nu ratați numai voi, nu. Hai să vedem și noi ce și cum. Hai, că n-a dat mult. E bun, frate, e vizual numai. Ce bug să fie la ninja? Dar Roland mi-arată că s-a apelăm. E vizual, nu? Cine știe când a închis clientul ultima oară, știți? Și s-a bugat mai mult decât ar trebui. Hai să vedem ce facem în continuare, nu? Go. Cred că după setul cu acest raid încheiem și noi, cred.
Da, și a scăzut la 23. Așa. Înțeleg ce ai în la se de 1-1 și cam atât. Ce dezordine pe la mine pe aici. Uitați voi pe aici. Mamă. Mi-e rușine cu mână. Mi-e rușine cu mână. Vă bucurați, mai prăduitorilor, că e weekend? No, și eu l-am așteptat din plin. Parcă nu mi vine odată. Hai, de ce, mă, de ce? E greu, mă, la War, fără corp. Nu cred că are și de 1-1. Nu? Voi ce spuneți? Oricum e că vă și cu ninja-ul ăsta. Go. Hai, mor, mă. Atât. ...56 de campașe, se vede. Da. Rămas 10 ca. Să nu activez arma mea, frate, nu se voi odite. Nu mă bag. Nu mă bag la negoțiuri, nu mai îmi dați pe mine să bag la negoți sau așa. Nu fărâtă, nu activez, că e nașpa. Nu, da. O să fac o prezentare cu itemele, dar nu acum. Dăm și noi doar 3 cu combo? Dăm? Dăm sau ne facem de râs? Da. Doamne, băga mea, aoleu. Hai să mai dăm, nu? Poate mai vrea. Da. De aici nu mai dă. Schimbăm frumos temele. Schimbăm safirul. Mie nu-mi place să stau cu safirul de 1-1 cum stau alții. Poate n-au de generală, da, cum mai înțeleg, dar stai la o bătaie generală cu safir de 1-1. Nu e așa. Nu e așa cum trebuie, nu? Hai să căutăm pe la roșii, că pe acolo sunt unii playeri buni. Nu pot să zic că nu. În fiecare regat sunt playeri buni. Fiecare regat au playerilor. Are playerului. Na, oricum. Hai să vedem ce e pe aici. Deci am făcut un hide. Am făcut un set cu un war. Acum frumos mergem la o bătaie generală singur. Că nu așa ne place, știți? Ia uite cum e Ovidel, s-a mutat la... Curățăm ce e pe ei, Blue Terror, ia. 44, n-am vrut, frate. Finiți o 11k. Noi win. Da, te lăsăm machiaj mic. Dăm și noi în ăsta. Mi s-a blocat. Aoleu, doar misuri. Nu-mi place. Nu-mi place. Aoleu, acum iar vine tot regatul. Dar nu mai vreau, mă, cu tot regatul. Veniți 2, 3, 1. 1, da, 1 e... E că vă dacă ar veni 1.
Așa, da, frate. Dar ce aveți? Uite și risipa. Tot acum, ia, uite cum vin, uite cum vin. 66 sedeți. Da, păi îmi iau tare oricum. Aoleu, dar ce aveți, bă, supăraților? Bine, așa. Așa. Nu s-a supărat, mă, n-ai ce să le faci. Hai să așa supărați, mergem acum la galbeni. Și cam asta e. Hai, mă, faci figuri, mă teleportează, mă. Uitați și cum. Uitați cum a rămas, mă, băgam eu și pula, mă, ta. Revin. Da, a revenit. Când am vrut să mă teleportez la băieții mei aici, în regat, m-a scos. Fufar, știați de ei amici. Păi, ce să vă zic. Cam atât și cu acest let's play. Dacă vă place seria, nu uitați să apăsați și voi un buton de like. Și eu am fost Icy Ghost, până data viitoare, salut!